Salut YouTube! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi filmez parcurs Arena 12 de pe Play. Încerc să o fac, nu știu dacă pot deoarece am Bandicam activat. Fără el am văzut că prind 100 FPS-uri, ceea ce însemna că aș trebui să prind aici 40-50 cu jucători invizibili. Bineînțeles că dacă activez asta, da. Ok, mergem la parcursul făcut de Playboy și sper să am câteva șanse. Activez invizibilitatea jucătorilor. Da, hai că merge. Avem la dispoziție 10 minute în care putem trece de câteva nivele și să mă străduiesc cât pot eu să trec de nivele. Bun, de nivelul 1 am trecut. Am ajuns și noi la nivelul 2. Ok, ține... Eu sunt cam chior. Ține apăsat pe Shift pentru a sta pe scar. Nu, ceea ce fac eu nu se numește hack, se numește Optifine, dacă nu știați. Optifine este un program pentru mărirea FPS-urilor, ceea ce mă ajută și la asta vă faceți și voi niște setări. Ok. Așa. Ok. Am înțeles ce trebuie să fac. M-aș fi lăsat păcălit. Era să-mi dau drumul aici. Opa! Nu prea pot. Da. Pic acolo mereu. Păi să nu spui, mă. Nu aici. Da, bine că era pe română ca să nu pot eu să fac aia, nu? Da, așa mai e și din minute. Am revenit. Așadar, un nou episod. Un nou episod. Continuare. Bun, sunt și eu la început la YouTube și mai fac și eu gafe de astea. Ok, nu mă las păcălit. Opa, deci e imposibil pentru mine, că am mai încercat să fac. Deci n-am putut acolo să trec deloc. Acum ar fi un miracol să pot trece acolo. Pur și simplu nu pot. Mai să pic colo încolo. Deja 2 minute. Bă, ce repede trece timpul ăsta. O să încerc și o serie de lume a mea. Bă, dar nu îmi vine să cred. Mama, vin imediat! Ai, frate. Bă, să mă picior. Bă, deci știți cât mi-a luat să trec de scările astea? Am pus pauză. Doamne. Deci, ai, cum, mă? Bun, și am ajuns la nivelul 3. Ok, faci aici. Trecem prin apă, fac. Man. Să sui pe scări. Da, bine, mă. Și vreau să vă spun că nu o să fac numai Minecraft. O să fac și Metin 2. Acum să aud înjurăturile. Hai, Metinistule, nu ne mai abonăm, dăm dislike. Frate, fiecare se joacă ce vrea. Adică eu o să postez mai mult Minecraft, dar o să joc și alte jocuri. Exemplu, Metin, private servers, Counter-Strike Global Offensive, Sam 03Z, adică multiplayer San Andreas. Și iar pe Xbox Call of Duty Black Ops 2, Call of Duty Ghost și GTA 5. Țin să vă informez că GTA 5 a făcut doar primele 2 misiuni cu Michael, Trevor și ăla blond, nu știu cum îl chema, și apoi aia cu Franklin. Și în rest n-am mai făcut. Și o să fac de acolo înainte misiuni. Acum să vedem ce mai putem face din parcurs.
Sunt foarte multe nivele. Pe lângă Medin 2 am mai spus că joc ceva, mi se pare. Da, mai joc, o să mai joc și din când în când League of Legends cu volume. Nu prea îmi place. Adică nu sunt pasionat, nu că nu-mi place, că e un joc mișto după părerea mea. Să zic așa, fain. Să nu zic mișto. Cuvânt țigănește. Cum ar zice unii. Ok, am ajuns la faza cu apa. Bă, deci nu vine să cred. Deci cred că trebuie să țin apăsat pe space. Ca atunci când îl not în apă, nu? Cred că așa. Da, o să fac și pe conturi premium, pe servere premium, parcurs. Nu o să fac mai pe play. Că doar play s-a recunoscut că e fără spărare, dar cel mai bun server din România. Care nu zic că nu e el, dar ăsta e pentru că e cel mai popular. Nu știu alt server român care să fie mai popular decât play. Serios. Așa, mă. Așa. Așa. Bun. Bun. No, bine că pic. Bine că pic. Și nu mai avem așa mult. Măcar să fac nivelul ăsta. Și ne luăm adio pe mâine. Când am zis că o să încep lumea de survival. Cred că se aude cum tastez, nu? O să încerc să fac ceva în Bandicam, să rezolv tastatul ăsta. Aoleo, nu mai avem așa mult și nu bine să cred că mă... Doamne, ce om! Om prost care face spam, dar n-am ce să-i fac. What? Cartofei și stilix adăugați... Adăugați-mă la... la rețea. Cred că vor să joace. Nu vine să cred. Nu vine să cred. 7 minute și 2 secunde și până la 10. Haide, mă, că trebuie să facem acest parcurs. Ok. Încerc. Te rog, nu-mi spune că dau fail. Hai că n-am dat. Și deci, unde mă arunc? Acolo sau acolo? Ok, cred că aici. Nu! Ultima săritură e imposibilă. Mergi mai departe. Hai să vedem. Deci pe garzar. Ok. Loading space. You are running out of this space. Taci. Bă, nu! Doamne! Bă, și-am mai și picat. Taci, mă, lasă. Bă, dar lasă-mă! Ai, frate, bă! Ce enervantă chestia. Mă rog. Bun, cam se termină episodul nostru. Așa că sper că nu o să se mai întâmple fazele astea să SVC host. Chiar mă enervează și dacă știți cum se rezolvă, lăsați-mi un descriere. În următorul episod o să termin parcursul, că am ajuns la nivelul 4. Și cam atâta. Nu uitați să dați like și subscribe, că mă ajută foarte mult. Sunt la început și la 30 de subscriberi, 40, o să fac un video cu facecam. Am mai făcut la alea două, tutorial spre Nether. Da, praf rău de tot videoclipul ăla, acum dau și eu seama. Și survival games, dar cam atât și pentru astăzi. Și v-am mai spus, dați și mie un subscribe că mă ajută. La revedere!